Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ibrahim Cielicol rupe tăcerea, decizia instanței care îi zguduie lumea personală. Ibrahim Cielicol, cunoscut pentru privirea sa intensă și interpretările de neuitat, a dovedit încă o dată că este și în afara camerei un om cu principii de neclintit. De data aceasta, nu este vorba despre un nou serial sau un contract de milioane de dolari, ci despre ceva mult mai profund și mai personal. Protecția fiului său. Fraza care i-a zguduit pe urmăritorii săi, fiul meu nu poate crește în aceeași casă cu un infractor, nu rezonează doar ca o declarație fermă, ci și ca începutul unei furtuni emoționale la care nimeni nu se aștepta. După ani de tăcere discretă despre viața sa privată, actorul a decis să-și ducă lupta în instanță. Și a făcut-o cu o determinare care nu lasă loc de îndoială. Potrivit unor surse apropiate cazului, decizia de a intenta un proces nu a fost bruscă. A fost rezultatul a luni de tensiune, semnale ignorate și limite care nu mai puteau fi ignorate. Pentru Ibrahim, siguranța emoțională și fizică a fiului său este o linie roșie, iar când acea linie a fost amenințată, răspunsul său a fost imediat. Cei apropiați spun că a încercat tot posibilul să evite această situație, dar, în cele din urmă, instinctele tatălui său au depășit orice alte considerații. Acum, ceea ce se duce nu este doar o luptă juridică, ci și una morală. Pentru că atunci când vine vorba de un fiu, totul devine personal. Identitatea persoanei menționate ca fiind criminalul a fost păstrată în mod deliberat confidențială de către echipa juridică a actorului, dar speculațiile nu au întârziat să apară. Ceea ce este clar este că, pentru Ibrahim, este de neconceput să-i permită fiului său să împartă un acoperiș cu cineva al cărui trecut sau prezent îi pune în pericol bunăstarea. Și această convingere a fost forța motrice din spatele acestei măsuri drastice. Nu este vorba despre răzbunare sau scandal gratuit. Este vorba pur și simplu despre protejarea celui pe care îl iubește cel mai mult. Și în această cruciadă, este dispus să meargă până la capăt. Procesul, intentat la o instanță de familie, a captat atenția întregii mass media, nu din cauza morbidității cazului, ci datorită forței cu care Ibrahim a vorbit din inimă. Prin intermediul avocaților săi, el a precizat clar că nu urmărește să pedepsească sau să ruineze pe nimeni, ci pur și simplu să stabilească limitele necesare pentru un mediu sănătos pentru fiul său. Această claritate și seninătate, chiar și în mijlocul furtunii, a generat respect chiar și în rândul celor care nu cunosc toate detaliile cazului. O audiere publică a fost evitată până acum, dar următorii pași ar putea fi decisivi. Între timp, pe rețelele de socializare, problema a generat un val de sprijin. Mii de părinți și-au exprimat empatia față de situație, subliniind valoarea luării unor decizii dificile pentru bunăstarea copiilor lor. Unii și-au împărtășit propriile povești de luptă în contexte similare, creând un spațiu neașteptat de solidaritate în jurul lui Ibrahim. În schimb, există și cei care se întreabă dacă această expunere publică a fost necesară. Însă el a optat pentru tăcerea presei, lăsând documentele legale să vorbească de la sine. Abordarea sa este clară, acționează ferm, nu tare. La nivel emoțional, acest moment marchează un punct de cotitură în viața actorului. Cei care îl cunosc bine spun că trece printr-un proces intern complex, în care se amestecă tristețea, frustrarea și determinarea. A fi tată schimbă totul, spun el, iar în cazul lui nu este diferit. Prioritățile sunt reordonate, temerile devin mai clare, iar puterea apare în locuri neașteptate. Ibrahim pe care îl vedem acum nu este doar idolul de pe ecran, ci un bărbat care se confruntă cu propriile limite pentru cea mai pură iubire pe care a simțit-o vreodată. În acest proces, sprijinul familiei a fost crucial.
Oamenii foarte apropiați au fost alături la fiecare pas, întărindu-i decizia și amintindu-i că nu este singur. Cei apropiați insistă că acesta nu este un război, ci o necesitate. Că uneori dreptatea nu este o opțiune, ci o obligație. Și că fiecare act de protecție este, de asemenea, un act de iubire. Prin urmare, această poveste nu ar trebui citită ca o tragedie, ci ca o declarație de principii. O poveste în care curajul învinge frica. Deocamdată, procesul legal este în desfășurare, iar în următoarele săptămâni se așteaptă evoluții importante. Totuși, ceea ce este deja evident este că Ibrahim este mai puternic ca niciodată, chiar dacă drumul de urmat este incert. Este dispus să accepte consecințele deciziilor sale, convins că fiul său va înțelege într-o zi. Va ști că tatăl său nu a stat cu mâinile în brațe, că a luptat, că a spus destul și că a acționat cu inima în mână. Mulți se întreabă ce impact va avea acest lucru asupra carierei sale. Dar adevărații admiratori știu că există momente în viață când viața profesională trece pe plan secund. Și că integritatea nu se măsoară după numărul de proiecte semnate, ci după bătăliile pe care cineva alege să le ducă în tăcere. Ibrahim a ales cea mai nobilă bătălie dintre toate. Cea unui tată care vrea să-și protejeze fiul de rău, chiar dacă asta înseamnă să se expună. Viitorul este incert, dar ceea ce este sigur este că acest episod a arătat o nouă latură a lui Ibrahim Cielicol. Una care transcende faima, ecranul și flash-urile. Una care ne amintește că în spatele actorului se află un om, cu emoții, cu limite și cu o dragoste atât de mare încât nu poate fi exprimată în cuvinte. Aceasta este povestea care îi mișcă pe atât de mulți astăzi. Și poate că, atunci când toate acestea se vor termina, această experiență va deveni fundamentul a ceva și mai puternic. O viață mai calmă, mai sigură și mai autentică pentru fiul său. Pentru că asta contează cu adevărat. Nu titlurile, nu comentariile, nu criticile. Doar bunăstarea cuiva care nu se poate apăra. Și pentru asta, tatăl său și-a ridicat vocea. Acest episod poate servi și ca o oglindă pentru mulți, o oportunitate de a reflecta asupra ceea ce suntem dispuși să facem pentru cei pe care îi iubim. Pentru că atunci când pericolul bate la ușa casei noastre, trebuie să avem curajul să-l închidem și să-l protejăm cu tot ce avem. Chiar dacă doare. Chiar dacă costă. Chiar dacă decizia devine titlu. Ibrahim a reușit. Și, procedând astfel, a arătat clar că nu doar joacă roluri de eroi pe ecran. Că în viața reală, este capabil să joace și în propria poveste de curaj. O poveste care astăzi ne invită să privim dincolo de faimă și să recunoaștem inima care bate în spatele personajului. Pascali